Aproape pe nesimțite a trecut și vara. Cea mai bună dovadă? Plaja goală. Doar câțiva nostalgici ai anotimpului cald preferă să înghețe expunându-se la razele unui soare cu dinți. După o vară incendiară, efectele secundare pot apărea în orice moment. Atunci puteți apela cu încredere la Dr. Corazon, întotdeauna la datorie. Din dorința de a salva lumea, voi încerca să fiu un supererou! Pe plajă, într-o zonă mai retrasă, stă un trântor care nu duce grija zilei de mâine. După cum se vede, relaxare totală și după ore întregi de prăjeală la soare, se decide să facă și o baie, dar socoteala de pe plajă nu e aceeași cu cea din bazin. Îngrijorat de situația critică a pacientului, doctorul Corazon se deplasează în cea mai mare viteză pentru a salva din nou o viață de pierd de vară. Și cum o faptă bună nu scapă nepedepsită, resuscitatul, încă buimac, își varsă nervii tocmai pe cel care i-a salvat viața. Dar Dr. Corazon are o soluție pentru fiecare. Când cineva ia foc, un duș rece este cea mai bună rețetă. După ce i-a băgat mințile în cap, se pare că răsplata va fi pe măsură. Resuscitatul vrea să-și mai spele din păcate și îl invită pe Dr. Corazon la masă. Nimeni nu poate ceda pastramei de vițel care trezește și cele mai primare instincte umane. Ce-o fi oare în mintea doctorului Corazon? Da, cu toții știm. Cel mai fericit dintre oameni este cel care îi face pe oameni fericiți. Mai ales că, în final, se alege și cu ceva.